acasă, tata a sădit un pom și mi-a spus că o să crească la fel ca puiul de om. În anii copilăriei creștea el, creșteam și eu. Eram tineri și frumoși alături de tatăl meu. După ani și ani de zile am plecat în lumea toată. Am lăsat pomul în curte, pe taică-l plângând în poartă. Of, of. Am plecat pe drumul vieții, destinul mi l-am urmat. Uite așa trecură anii, pe acasă n-am mai dat. Of, of. După ani trecuți prin viață, m-am întors în satul meu. Doamne, ce bătrâni erau și pomul și tatăl meu. Tăicuța era în baston, bătrânel și necăjit, mă. Pomul se usca și el, nici roade n-am mai rodit, mă. Am stat 2 zile acasă, cu taica am povestit, dar a trebuit să plec de unde eu am venit. Of, of. El în șoaptă m-a rugat, mi-a lăsat cu jurământ că din lemnul pomului se fac cruce la mormânt. Of, of. Pomul îmi șoptea și el crengile și le mișca, mă. Parcă îmi spunea să stau acasă cu tăicuța, mă. Am plecat plângând și eu, cu inima arsă scurumă. Mă gândeam că o să-l pierd pe tăicuțul meu cel bun. Ce repede trecut timpul și tăicuțul meu s-a dus. N-am să-mi încalc jurământul, n-am să uit ce el mi-a spus. Of, of. Am să-i pun la căpătâi să nu fie singurel, o parte din pomul lui să rămână